Cu mașina pusă la punct, Porcișteanu își începe cursa de recuperare și își adjudecă cele două probe scurte ale ultimei bucle a zilei. El este urmat de Marco Tempestini pe speciala 6 și de François Delcourt pe proba numărul 7, francezul părând să mai fi redus din ritmul din prima parte a zilei. Cu aceste rezultate, Porcișteanu urcă în clasamentul general până pe locul 7. Pe speciala cu numărul 7, Marco Tempestini sparge amortizorul dreapta față, însă Skoda Fabia Super 2000 poate continua cursa. Ultima specială a zilei a fost cu ghinion pentru Alex Filip. Puntea spate a Renault-ului Clio rupându-se pur și simplu cu 10 km înainte de finalul probei. Stânga 6, lagul pe cocoașă și dreapta 6 pe cocoașă, 30. Ai. Stai. Bă, ceva se întâmplă, s-o rup ceva. Ia uite-te. Speciala a fost adjudecată de François Delcourt, care trece linia de sosire în raliul Țara Bârsei în postura de învingător pentru a 4-a oară în această ediție a CNR. The stage today, particularly the long one, was absolutely great. Beautiful stage, you know. Even on the last stage, 24 km, I was flat out and it was incredible in the car with Dominic and me. Fantastic stage. I have to be concentrated on the last rally, Iace, because I want to do all the rally in Romania, and we will see in Iace. Cu al doilea timp pe ultima specială și profitând și de ruperea amortizorului lui Tempestini, Bogdan Marișca își adjudecă poziția a doua în clasamentul general al raliului și primul loc în ierarhia clasei 3, clujanul propunându-și la începutul cursei să obțină cât se poate de mult, fără a-și asuma însă riscuri inutile. O tactică perfectă, după cum s-a văzut. Nu vreau să mergem pentru primul loc pentru că n-am vrut să ne asumăm riscul de a merge pentru primul loc și de a nu ajunge la capăt. E o cursă casantă. E o cursă care mașina are mult de suferit și ca atare, noi venind după un sezon foarte prost, am preferat să adoptăm această tactică care ne-a dus un rezultat poate că mai mult decât sperat. Suntem ok, suntem mulțumiți. Aflat la a treia cursă în CNR cu Fabia Super 2000, Marco Tempestini pare că a spart în sfârșit ghinionul care l-a urmărit aproape de la începutul sezonului și trece linia de sosire pe ultima treaptă a podiumului clasamentului general. Prea târziu pentru el, după 4 abandonuri consecutive, dar foarte bine pentru echipa din care face parte. Se pare că nu scapam total de ghinion, dar norocul că am ajuns aici. Dacă nu eram cu un Super 2000, nu ajungeam nici aici și clar mă bucur că a profitat cu echipierul și echipa a adus exact același punte cu el pe 2 sau eu pe 2, era exact același chestia și mă bucur foarte mult și pentru junior că a făcut un raliu foarte bun. Aflat într-o vizibilă creștere de formă, Simone Tempestini își îmbunătățește și la raliul Țara Bârsei cea mai bună performanță a carierei, obținând locul al 4-lea în ierarhia generală. Oare urmează un podium în ultima etapă a sezonului? Nu cred că va fi așa simplu. Nu mai cred că un rezultat așa pot să zic că obiectivul meu e podium. Sunt fericit de rezultat că am avut. Dacă ne uităm bine la clasament, lipsește un pic de persoane. Și da, sunt fericit de rezultat că am obținut eu. M-am simțit foarte bine, eu cu Lucio ne-am distrat și suntem bucuroși amândouă. Pe ultima specială a raliului, Valentin Porcișteanu obține al 3-lea timp și profitând și de problemele avute pe probă de cei doi concurenți din fața sa, Dragoș Dinu și Sebastian Barbu, el reușește să obțină poziția a 5-a ierarhiei generale, cea care ar fi amânat deznodământul luptei pentru titlul suprem până la ultima etapă a campionatului. Totul s-a năruit însă la ședința comisarilor sportivi, care au decis excluderea echipajului Porcișteanu Dobre pentru manevre nepermise făcute la intrarea în parcul de regrupare, când cei doi au ajuns de pe probă cu mașina avariată. Delcourt devenea astfel campion. Porcișteanu a depus o contestație analizată de Comisia de Competiție a FRAS, care i-a dat dreptate și a hotărât anularea deciziei juriului de concurs. Vali Porcișteanu a obținut astfel locul al 5-lea al cursei, iar deznodământul sezonului s-a amânat pentru ultima etapă. Șansele, da, matematice mai sunt, oricum nu ne mai facem mari speranțe pentru că am mai trăit cu senzația asta în 2010 când eram în luptă cu Gherghiu și trebuia să câștigăm noi și el să abandoneze. E greu să se întâmple asta. Drept dovadă și anul trecut noi la Bacău am mers încet și am terminat pe 7, deci se poate foarte ușor. Să vedem ce se va întâmpla pentru că nu știm dacă vom mai veni la Iași și cred că 90% vom lipsi de acolo pentru că oricum
șansele sunt minime și vrem să limităm cheltuielile pe cât posibil. Poziția a 6 i-a revenit lui Dragoș Dinu, care a ajuns la final cu mașina serios avariată pe partea dreaptă și s-a bucurat de locul obținut, de parcă ar fi fost o victorie. Am ieșit pe un viraj puțin mai tare, am luat niște pietroaie, ne-am pus pe o parte, dar am continuat, am accelerat, am ieșit, am terminat, am venit pe pană ultimii kilometri, suntem pe locul 3 la general, la grupa N. Mi se pare nemaipomenit să pot să fiu pe podium cu Marișca Bogdan, idolul meu din copilărie. Deși nu a fost lipsit de probleme, Rareș Tomiț a terminat cursa de macadam de la Brașov pe locul 7 al clasamentului general. O zi infernală, bine că mă bucur că s-a terminat. Probleme cu mașina, pe primele 2 treceri pe Susai sau cum îi spune. La prima trecere bătea ceva la diferențial și a mers încet, la a doua trecere am luat un bolovan foarte mare și ne-a rupt tot dreapta spate. Am zis că s-au rezolvat problemele, să mergem mai departe, să mai recuperăm cât putem, dar noi trăgeam de noi foarte tare și nu înțelegeam tipii. Ne băteau băieții cu ceasul de la gara, aș putea să spun. Acum venind de pe etapă, am vorbit cu Levi și ne-am dat seama care a fost de fapt problema. Am mers cu cauciucul mult prea tare, ele pe viraje stăteau foarte bine, dar nu aveam tracțiune. Ne dăm seama, am învățat un lucru nou și la raliul acesta. Sebastian Barbu reușește să spargă ghinionul la a 3-a participare în CNR cu Citroenul DS3 și trece linia de sosire pe locul 8 al clasamentului general, fiind totodată primul în ierarhia mașinilor cu 2 roți motrice. Ca orice lucru, nu, toamna să culeg roadele. Pentru noi, acum, ca și cartofi, am înflorit, am câștigat, suntem fericiți că în sfârșit am reușit să ajungem în sosire. A fost un raliu foarte greu, foarte greu, cu toate că au fost doar 100 de kilometri, mașina s-a resimțit toate probele speciale, cauciucurile s-au făcut praf toate, însă, ce să mai, am ajuns în sosire, suntem fericiți, am câștigat. Asta ne este obiectivul, asta ne-a fost și obiectivul raliul ăsta, să mergem cât de tare, să câștigăm, să batem la 2 roți motrice. Ultimele locuri în puncte ale clasamentului general le-au revenit lui Dan Gârtofan și Horațiu Savu. Deși nu a reușit să termine raliul Țara Bursei, datorită abandonului lui Vlad Cosma, Alex Filip și-a atins obiectivul de a deveni campion național al categoriei 2 roți motrice, indiferent de ce se întâmplă în ultima etapă. Învingătorul de la Brașov, Sebastian Barbu, a fost urmat în clasament de Raul Badiu și Florin Tincescu. La clasa 6, singurul care a terminat cursa este Vlad Stoica, abandonurile lui Adrian Drăgan și Vlad Cosma amânând stabilirea campionului pentru cursa de la Iași. În ierarhia clasei 11 s-a impus Victor Băldescu la bordul unui Mitsubishi Evo 6, urmat de Florin Crișan și Cătălin Berari. După cum deja ne-am învățat, una dintre cele mai pasionante lupte din raliul Țara Bursei a fost cea din cadrul Cupei Dacia, unde liderul s-a schimbat aproape după fiecare probă. După abandonul lui Viorel Ivan, primul lider al întrecerii, șefia clasamentului a fost preluată de Bogdan Năstase, care s-a duelat pe parcursul celor 7 probe speciale ale zilei secunde cu Florin Tincescu, Raul Badiu și Bogdan Barbu, pe rând câștigători de probe în cadrul categoriei. În cele din urmă, lupta a fost tranșată în favoarea sa de Raul Badiu, care s-a impus în ierarhia cupei și în cea a clasei 9 pe ultimele 2 speciale ale raliului. O zi grea, mai multe peripeții și acum pe final mai ales foarte multe emoții. Nu știam exact ce timp primesc pe peste 3 care a fost anulată și apoi pe ultima probă am mers de bine, dar nu am mai putut să dicteze. Acum simțeam pe fiecare viraj ridica cadrul și zicea cu 3 secunde, în condiții în care eram la bătaie cu Florin. În spatele lui Badiu s-a clasat câștigătorul etapei precedente, Florin Tincescu, nemulțumit la final de secundele prețioase pierdute pe speciala cu numărul 4, în praful unui concurent care ieșise în față de pe marginea traseului. E fantastic, cred că suntem singura clasă care se bate așa, ca orbi, să zic așa, în ghilimele. E frumos, așa crește nivelul campionatului, lupta se dă între 2 tineri și 2 un pic mai în vârstă, asta e bine, pentru că eu și Raul avem un viitor în față, iar și Bogdan Năstase și Bobo Barbu la fel. Deci
e foarte bine pentru campionat. Cu locul 3 obținut la Brașov, Bogdan Barbu este însă noul campion național al Cupei Dacia. A fost o zi dificilă pentru noi. Ne bucurăm că am ajuns la final și rezultatul obținut aici ne aduce destule puncte pentru titlul de campion. Suntem foarte fericiți. Un an greu, am muncit. Ne bucurăm că am terminat și am ieșit campion la asta, la cupă. Ne pare rău în schimb pentru punctele pierdute la echipe. N-am făcut în calcule, sperăm să fie bine și la echipe. În ierarhia juniorilor, Simone Tempestini a fost urmat de Rareș Tomiță și de Raul Badiu, titlul de campion național urmând să fie adjudecat la Iași. Raul Badiu s-a impus și la debutanți, unde a fost urmat de Florin Petrișor și Kelemen Petor Șandor. Badiu a devenit astfel noul campion național al debutanților. În clasamentul echipelor, prima treaptă a podiumului a fost ocupată de campioana în titlu Napoca Rally Academy, care a relansat astfel lupta pentru titlul național, urmată de ESD Rally Team și de cei de la BCR Leasing. Aceasta a fost povestea penultimei etape a campionatului național de raliuri, o cursă frumoasă care a rezolvat câteva din necunoscutele sezonului, dar a și mărit suspansul în ceea ce privește ierarhia generală la final de an. François Delcourt va pleca la Iași cu prima șansă, iar faptul că probele nu îi sunt familiare nu-l va deranja probabil nici de această dată, așa cum nu a făcut-o pe tot parcursul anului. O eventuală neparticipare a lui Valentin Porcișteanu ar rezolva însă enigma din start, așa că să contăm pe prezența lui la start pentru a nu rămâne fără unul din ingredientele de bază ale etapei. Mai rămân de judecat la Iași titlurile la clasele 2, 6 și 9, la juniori și la echipe, așa că lupta nu va fi în niciun caz lipsită de miză. Echipa Speed vă dă așadar întâlnire în 5 și 6 octombrie pe specialele de macadam de la Iași pentru ultima etapă a campionatului național de raliuri. Vor fi 130 de kilometri de probe speciale într-o configurație modificată față de anii trecuți. Astfel, prima zi de concurs va fi compusă din 5 probe, printre care super speciala de la Râpa Galbenă și, în premieră pentru Iași, o probă de noapte. Ziua a doua va avea tot 5 probe, 3 dintre ele fiind o repetare a primei bucle de vineri, iar una dintre aceste speciale va include în traseul său și 1,6 km de asfalt. Se anunță deci o luptă interesantă din toate punctele de vedere. Până atunci, gaz maxim!